Salut, acum voi face review-ul pachetului Fembec albastru. Deci să-l desfacem. Nu mai e nimic în cutie acum. Urma primele două cărți. Reclame. Bun, deci arată frumos pe spate, îmi place foarte mult. Alunecă foarte bine. Primele două cărți din pachet sunt Joker, Cowboy și celălalt. Bun. Ca la Cycle Black, ăsta roșu. La fel și astfel de demoniacă, care îmi place mie. Jalet, dam, popă. Acum rombul. As, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jalet, damă, popă. Bun, și acum trefla. Și acum inima roșie, popă, damă, jalet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, as. Bun. Îmi place foarte mult acest pachet, alunecă foarte bine. Și pe spate e foarte frumos. Bun. Sper să-mi placă.